Saltirea Maicii Domnului. Catisma 7, Psalmul 46. Toate neamurile bateți din palme și cântare cu strigare de bucurie, cântați pururea Fecioare Maria, căci ea este poarta vieții veșnice, ușa mântuirii și împăcarea cu Dumnezeu. Ea este nădejdea celor ce se căiesc și mângâierea celor ce plâng. Ea este evlavia, pacea și mântuirea sufletelor tuturor aleșilor lui Dumnezeu. Cântați toți cei ce iubiți numele ei, cântați că ea este împărăteasa cerului și a pământului. Psalmul 47. Mare ești și lăudată foarte, stăpână, Doamnă, în cetatea lui Dumnezeu cea cerească și în toată biserica aleșilor lui Dumnezeu. Mai cinstită și mai slăvită ești decât toate cetele îngerilor și arhanghilor și încununată cu florile raiului. Întâmpinată pe ea puterile, domniile, heruvimii, scaunele, serafimii, prea înălțată că e așa de la dreapta prea iubitului ei fiu. O, cu ce față luminoasă a primit-o Domnul îngerilor și al tuturor sfinților, care i-a dat un veșnic loc fericit, mai presus de toate puterile cerești. Psalmul 48. Ascultați aceasta toate neamurile, au zis toți cei ce doriți să intrați în împărăția cerurilor. Rugați-vă cu o sârdie, pururea Fecioare Maria, purtați în inimă preasfântul ei nume și veți dobândi viață veșnică și bucurie nesfârșită. Căci ea va duce rugăciunile noastre câte fiul ei și Dumnezeu. Și ea singură, pururea, se roagă la altarul lui pentru noi toți. Ea este apărătoarea dăruită nouă neamului omenesc. Ea este singura noastră mamă adevărată care întru toate ne ajută. Slavă ție, prea milostivă Maica lui Dumnezeu, care ești mai cinstită și mai închinată de toate puterile și neamurile creștinești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeu nostru, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 49. Bunul Dumnezeu grăiește Fecioarei Maria prin Arhanghelul Gabriel Vestin. Bucură-te cea plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Prin tine, ceea ce ești îmbucurată, mântuirea lumii se vestește și omul căzut se înnoiește. Cel prea înalt a dorit frumusețea ta și bunătatea ta. Palatul tău lăuntric este înfrumusețat, fiica Sionului, și te-ai învrednicit să te pregătești într-o întâmpinare a Dumnezeului tău, să împărătești cu El cu prea slăvire în ceruri. Ajută-ne nouă să ajungem în veșnica făgăduință. Psalmul 50. Miluiește-mă, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, care te numești Maica Milostivirii. Și după mulțimea îndurărilor tale, ajută-mă să curăț prin pocăință fără de legile mele. Revarsă darul tău peste mine și nu lua de la mine bunătățile tale, căci îmi voi mărturisi fără de legile mele și mă văd vinovat în fața ta. O, stăpână, împacă-mă cu binecuvântatul rod al pântecului tău și dă-i sufletul meu bucuria mântuirii sale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Pentru ce te lauzi că răutate o șarpe viclean aspidă din iad? Pleacă scapul tău trufax în fața Sfintei Fecioare Binecuvântate, care este darul blândeții. Cu puterea ei voi înnămoli în adânc ca și faraonul egiptean. Piciorul ei îți va zdrobi capul și stăpânirea ta. Dreptatea ei îți va risipi răutatea și sfințenia ei va preface toată otrava ta în nimic. Iar noi credincioși ne bucurăm de numele ei și cântăm toate faptele ei preaslăvite și toate mările lui Dumnezeu. Psalmul 52. Zis a vrăjmașul cel nebun într-o inima sa, voi izgoni pe om din locuința Edenului și voi intra și voi fi duh mincinos în gura șarpelui și prin femeie voi izgoni pe bărbatul ei. Dar pe cât de departe este cerul de pământ, tot pe atât de departe sunt judecățile lui Dumnezeu de gândurile tale lingușitorile ticălos. Nu te îngânfa de căderea femeii, căci femeia îți va zdrobi capul. Cu viclenia ta
Tu i-ai săpat o groapă pierzătoare, dar ai căzut în ea, cu toată oasă ta cea întunecată, în plasa smereniei sale. Psalmul 53. Stăpână, Doamnă, pururea fecioară, în numele Tău mântuiește-mă și din fără de legile mele cu rugăciunile Tale să mă izbăvești. Tu să-mi ajuți mie și să-mi acoperi sufletul meu și să-mi-l aperi. De bună voie îți voi aduce ție jertfă de laudă și voi mărturisi numele Tău că este bun. Cu stare înaintea lui Dumnezeu, cu dragostea Ta de mamă față de neamul creștinesc, Tu mă izbăvești de orice întristare. Psalmul 54. Ascultă-mă, preasfântă stăpână, Doamnă Fecioară, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea. Amărât sunt în cugetul meu că-și dreptatea lui Dumnezeu apasă asupra mea. Pentru păcatele mele, întunericul morții m-a cuprins și spaimele iadului au năvălit asupra mea. Tu, stăpână fecioară, care ești mângâierea, de nădejde pentru toți cei necăjiți, ia minte la sufletul meu cel deznădăjduit. Mângâie și mântuiește-l pe el, că-și mult poate rugăciunea ta de mamă către bunătatea stăpânului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpânii iartă fărdelegile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne o astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu ești înainte stătătoarea tuturor creștinilor, Tu izbăvitoare în ispitea celor ce aleargă la Tine, preasfântă născătoare de Dumnezeu, Fecioară Marie, pentru această strictie nu trece cu vederea pe robul Tău care cere ajutorul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Până când suflete îți cheltuiești vremea în zadar, până când te vei încurca cu grijile vieții, aruncă spre Domnul grija ta și tristețea ta și strigă cu suspine, iubitorule de oameni, stăpâne, mântuiește-mă cu rugăciunile celea ce Te-a născut pe Tine și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nicăieri nu nădăjduim să dobândim mântuire decât numai la Tine preandurată, pe care Te avem gramnic ajutătoare după Dumnezeu. Cu acela de-a pururea Te fericim. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. O prea milostivă Doamnă, stăpână, Maică, pururea fecioară, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, ia minte la smerita rugăciune și ascultă acum glasul meu, acelui ce stau zdrobit înaintea preacuratei Tale icoane. Știu, o Maică a Făcătorului meu, că Tu ești înaintea creștinilor, înainte stătătoare, care nu ne dai de rușine și ești miloșitoare nemincinoasă către Făcătorul nostru. Știu și aceasta că fără de legile mele au trecut peste capul meu și ca o povară grea atârnă peste mine.
și acum nu mai sunt vrenic să văd frumusețea ta ce cerească, nici să privesc altarul slavei Fiului tău și Dumnezeu nostru, că sunt vrenic de chinul și de o sânta veșnică. Drept aceea la tine cad și pe tine te rog cu milință, fă rugăciune de mamă către Fiul tău, Maică prea curată, ca să nu ne lepede pe noi păcătoșii de la fața sa, ci ca o milostiv să ne ierte greșelile noastre, cele de voie și cele fără de voie, îndreptându-ne pe calea mântuirii și îndărindu-ne cu puterea sa cea de sus, pre împlinirea sfinților sale porunci, spre păzirea de ispitele lumii, de poftele păcătoase, de cursele diavolilor, de năvălirea vrăjmașilor văzut și nevăzut, ca să binecuvinteze lucrările mâinilor noastre, dând fiecare oraș, fiecare țări, belșug de bunuri pământești și păstrându-ne în sănătate, să ne întâlnească zile bune și netulburate, să ne îngrădească cu sfânta sa pace în biserică și în țară, spre a lucra mântuirea noastră, iar pe cea despărțită să unească cu ea, căci bun este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv, și de toată făptura slăvit, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, în vecii vecilor. Amin. Catisma 8-a, Psalmul 55. Miloiește-mă, Doamne Fecioară, că vrăjmașii mei din iad m-au călcat în picioare. Toată ziua gândesc la mine, ridică-te împotriva lor cu mânia ta, ca izbăvindu-mă să înțeleg ajutorul brațului tău, să slăvesc mila ta asupra mea și să fiu bine plăcut lui Dumnezeu înaintea ta în lumina celor vii. Psalmul 56. Miluiește-mă, Doamne, Stăpână Fecioară, miluiește-mă, Doamne, că inima mea este gata să caute voia ta și să se odihnească sub umbra aripilor tale. Mâinile tale au alcătuit cea din tâi smirnă de har și degetele tale au frământat unde lemnul cel cu hrană de mireasmă. Răsuflarea gurii tale este mai plăcută decât orice tămâie. Toată ești dulceață cerească, dorință nestrămutată, Maica lui Dumnezeu. Spre tine cel aruncat din pântecele Maicii mele sunt eu. Psalmul 57. Dacă într-adevăr dreptate grăiți, în adevăr cu dreptate fericiți-o pe împărăteasa cea cerească, toți cât stăruiți pe slava și lauda Mântuitorului Iisus Hristos, toți cât îi aduceți cele bine și plăcute de la noi. Cântați și cântări duhovnicești înălțați către prea iubita lui Maică, pentru că de ea s-a îndulcit prorocii, de ea apostolii s-au umplut de laudă, cu ea s-au împodobit sfinții, cu ea mucenicii s-au întărit. De către ea călugării au fost povățuiți, cu ea feciorenicii s-au înfășurat cu laurii curăției. Minunat este Dumnezeu întru toți sfinții, dar mai ales prea minunat întru prea sfânta împărăteasă, Maica sa, împărăteasa împărăteselor, mireasa neîntinată, prea curată și purrea Fecioară Maria. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Scoate-mă de la vrăjmașii mei, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, ridică-te spre ajutorul meu, o împărăteasa milostivilor, să fugă dinaintea ochilor voii mele întunecata bezna păcatului, iar tu cea plină de har luminează și înseninează-mi ochiul meu cel lăuntric. Ca un soare tu ești îmbrăcată în veșminte aurite și de mare preț. În coroana ta strălucește sardonixul și topazul, în dreapta ta se află slava și bogăția. Zmina și balsamul sunt în mâna ta, pe pieptul tău strălucește safirul și smaraldul. Cât de minunată ești, Maica lui Dumnezeu, mărit de ție! Psalmul 59. Dumnezeule, lepădatu-ne-ai pe noi pentru păcatele noastre. Dar te-ai milostivit spre noi pentru pururea Fecioară Maria, născătoare de Dumnezeu. Mijlocește pentru noi, Maica lui Dumnezeu, că tu ai mântuit mântuirea oamenilor. Tu întristaților le dai mângâiere și celor necăjiți bucurie și veselie. Tu îndulcește-ne pe noi cu glasul tău cel dulce, curgător al gurii tale. Toarnă în inimile noastre harul tău cel dulce, curgător. Să tune cerurile din înălțime și să-i aducă laude, să o slăvească pământul cu toți cei vii. Psalmul 60.
Auzi, prea sfântă Doamnă, pururea fecioară, rugăciunea mea și așează cugetarea mea pe piatra cea tare a legii lui Dumnezeu. Să-mi fie mie stâlpul cel tare, care să mă apere de nerușinata fața vrăjmașilor mei din iad. Tu singur ești prea frumoasă și luminezi ca o podoabă cerească. Tu te ridici ca zorile purpurii, strălucești ca luna plină în toiul nopții și ca un soare ce luminează prea sfânta privire. Slavă ție celei ce împărățești peste ceruri, primește în împărăția cea cerească pe noi, bieții pământeni amăriți, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Oare nu lui Dumnezeu se va supune sufletul meu, că de la El este mântuirea mea? Oare nu de la tine, stăpână fecioară? Oare nu pe tine trebuie să te iubească inima mea? Căci prin tine vine mântuirea, iar mântuitorul meu este rodul binecuvântat al pântecelui tău. Primi voi în dar paharul mântuirii și numele Domnului voi chema, chemând te voi chema pe tine cu numele tău cel prea slăvit, stăpână, Doamnă, pururea fecioară, că Domnul este mântuitorul meu și tu ești apărătoarea mea. Psalmul 62. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe tine te slăvesc împreună cu pe prea iubită Maica ta, care în chip feciorelnic pe tine te-a născut. O, Doamnă, ceea ce ești prea binecuvântată, tu stai înainte altarului preasfintei trăimi și te rogi pentru noi păcătoși, iar noi, sub acoperântul aripilor tale, ne vom bucura, ne vom binecuvânta în toată viața noastră și numele tău vom trimite către Dumnezeu rugăciunile noastre. Psalmul 63. Auzi, stăpână, Doamnă și fecioară, glasul meu când mă rog eu către tine. Izbăvește sufletul meu când va fi să iasă din trup de frica cumplitului meu vrăjmaș din iad. Cu ce îndrăzneală voi privi eu spre dreptul judecător și Dumnezeu meu. Tu, ajutătoarea mea, stai de dreapta mea și cere iertare greșelilor mele. Înainte de a începe înfricoșatele încercări asupra sufletului meu, luminează-mi ochii inimii mele și alungă orbirea mea cea păcătoasă. Dă-mi mie în viața mea și în ceasul ieșirii mele din trup să te am pe tine nădejde prea sfântă fecioară, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci veci. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâni iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, ceas pe ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău, ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, slava îngerilor și podoaba pământenilor, cer iertare tuturor păcatelor celor ce scântă Ție. Fii milostivă robilor Tăi, că Tu ești adăpostire care nu dă de rușine pe oameni. Tu izbăvirea celor deznădăjduiți, una prea curată și binecuvântată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doboară puternice, cum a grăit stăpâna pe cei puternici de pe scaune, moartea și iadul, ridică-i pe cei smeriți, adică firea oamenilor, ca prin izbăvitorul sufletelor noastre, care s-a întrupat din tine și s-a coborât în iad, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, scaun cu lumină de foc al Împăratului tuturor, Iisus Hristos! Bucură-te, una Doamnă, toată făptura! Bucură-te, prea curată Fecioară Maria! Una prea slăvită de Dumnezeu, mărire ție! Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește.
Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Primește-o, prea binecuvântată și prea puternică, prea curată Doamnă Stăpână Născătoare de Dumnezeu Fecioară, aceste rugăciuni pe care acum cu lacrimi ne aducem ție noi nevrednici și robii tăi, alergând cu milință la chipul tău cel purtător de feciorie, că tu însuți, de față fiind și auzind rugăciunile noastre, îmi dai împlinirea celor noastre, fiecare după credința lui, tu ușurezi necazurile celor scârbiți, neputincioșilor le dai sănătate, pe cei slabi de suflet îi vindeci, din cei îndrăciți alungi demonii, pe cei asupriți îi izbăvești de asupire, pe cei împilați îi mântuiești, pe cei păcătoși care se căiesc, căiesc, pe cei leproși îi curățești, pe copiii cei mici îi miluiești și pe cei închiși din legături și din temți îi slobozești și de tot felul de patim îi vindeci. Așadar, Doamnă, Tu, Stăpână, prea sfântă, Fecioară, Născătoare de Dumnezeu, că ție îți sunt cu putință toate prin mijlocirea către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, o prea bună Maică Fecioară, Stăpână, pururea Fecioară Maria, nu înceta te ruga pentru noi nevrednicii tăi robi, care te slăvim pe tine, te cinstim și ne închinăm prea curatului tău chip, având o nădejde neîntoasă și o credință neîndoielnică în tine, pururea Fecioară Maria, prea slăvită și neîntinată, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Catisma nouă, Psalmul 64. Ție se cuvine cântare Dumnezeule în Sion și ție, Doamnă, pururea Fecioară, strigare de bucurie în Ierusalimul cel de jos. Să-ți dea ție, Domnul, laudă și slavă în fața tuturor oamenilor. Slava ta este mai presus de slava cetelor îngerești și arhanghelilor. Har și dulceață a pus Dumnezeu în gura ta. Cu veșminte slăvite a îmbrăcat prea curatul tău trup. Cu un de flori neșveștejile a pus pe capul tău și cu toate faptele bune te-am podobit din mila sa, o prea binecuvântată Maica lui Dumnezeu. Psalmul 65. Strigați cu bucurie Doamnei noastre, pururea Fecioare Maria, strigați-i tot pământul, cântați-i prea dulce cântare, prea slăvitul ei nume. Da slavă laude ei, să intrăm în casă ei închinată, numelui ei cu ardere de tot, din toată inima. Și să înălțăm în fața sfinte sale icoane candele rugăcinilor noastre, căci ea va căuta la sărăcia noastră și ne va îndulci toată amărăciunea. Binecuvântat este Domnul Dumnezeu care ne-a binecuvântat pe noi cu binecuvântarea Maicii sale celei după trup a prea dulcelui nostru Iisus Hristos. Psalmul 66. Dumnezeule, milostivește-te spre noi și ne binecuvântează, iar Tu prea milostivă Maică, Doamnă Fecioară, roagă-L pentru noi. Întoarce întâi starea noastră cu multă grijă într-o bucurie sfântă, luminează o stea de dimineață întunericul păcatului. Potolește setea inimii mele, iubitorule de pace, dreapta ta să mă ridice pe mine căzutul și apărarea ta să însfințească sufletul meu cel creștinesc. Slavă ție, nădejdea mea, că nu mă dai de rușine niciodată. Tu, prea milostivă Doamnă Fecioară, roagă-L pentru noi. Întoarce-mă și pe mine nevrenicul în împărăția iubitului tău fiu, prea sfântul nostru mântuitor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Să învie Harul Preasfinte Născătoare de Dumnezeu în sufletele noastre, care sunt scufundate în adâncul somn al păcatelor
și se vor risipi vrăjmașii noștri și toate cursele lor vor dispare. O, prea milostivă Doamnă împărăteasa a tuturor, doboară toată răutatea ceea ce vine din ea și întoarce voința noastră despre lingușirea duhurilor viclene. Întaripează către preasfânta voia iubitului tău Fiu și Dumnezeu nostru, luminează conștiința noastră adormită în păcate, ca să nu se împuțineze lauda ta în gura mea, nici dragostea mea cea către tine dinăuntru meu. Pace multă dă celor ce te iubesc pe tine, Doamnă, preasfântă Fecioară, iar sufletele celor ce te iubesc pe tine nu vor vedea moartea veșnică în veci. Psalmul 68. Mântuiește-mă, Stăpâne, că au intrat apele patimilor păcătoase până la sufletul meu, afundat-mă în noroi adâncului, plângând am plâns ziua și noaptea, căci l-am mâniat pe Domnul Dumnezeu meu și nu sunt vrednic să caut la înălțimea cerului. Către cine voi alerga eu, ticălosul de mine, dacă nu către tine, prea sfântă, milostivă, Maica Părătoare? Mântuiește sufletul meu, că prin tine s-a dat mântuire la toată lumea, atunci când Arhanghelul te-a veselit, puterea celui preanalt te-a umbrit și binecuvântarea Părintelui Ceresc te-a cercetat. Psalmul 69. Doamnă, pururea Fecioară Maria, spre ajutorul meu ia minte, cu mila ta luminează întunecata mea minte, ca să înțeleg bunătatea ta și preaslăvitele tale minuni, pe care le arăți păcătoșilor celor ce se pocăiești și pe care le vei pecetrui în inima mea. Miluiește-ne pe noi, pe toți credincioșii, că în ei se va numi prea sfântul tău nume al prea iubitului tău Fiu Mântuitorul nostru Iisus Hristos și prea slăvitul tău nume. Miluiește-ne și nu ne îngădui ca să fim strântorați de ispitele vrăjmașului, ca nu cumva să se zică despre noi bine, bine sufletul nostru. Iar Tu, Stăpână, Doamnă Fecioară, să ne sfințești pe noi, că-și cunoști cele ce sunt ale Tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci veci. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitorilor noștri. Și nu ce pe noi în ispită, și ne izbăvește cel rău. Cata este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Este cunoscută nădejdea creștinilor prea bună, Stăpână Născătoare Dumnezeu, că Tu ești dătătoarea de milă, izvorul compătimirii, cheia care deschide bunătatea cerească și dumnezeiască, deschide-ne nouă ușile milostivirii Tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca zorile tainicele dimineții au apărut prea sfântă Fecioară de Dumnezeu Născătoare, iar pe tine a răsărit soarele dreptății Iisus Hristos, luminându-i pe cei ce ședeau în tântuneric cu deznădejde. De același soare fiind luminaste, fericindu-i pe datorie, ca pe tine ceea ce ești pricinuitoarea înnoirii omenești. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rai cuvântător te-a sădit Domnul pe tine pe pământ, cel ce-a sădit Edenul cel din tâi în mijlocul tău, mireasă a lui Dumnezeu, ca pomul vieții înflorit. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Prea Sfântă Stăpâna mea, Născătoare de Dumnezeu, ceea ce cu amărăciune ai auzit lovirile de ciocan cu care l-au pironit pe cruce pe Iisus Hristos, Fiul Tău prea iubit și Dumnezeul nostru, mântuiește-ne ca să nu auzim scrâșnirea dinților a diavolului în iad,
cu lacrimile tale pe care le-ai vărsat la crucea Mântuitorului meu, răpește-mă de la plânsul cel veșnic pe mine păcătosul prin însuți sufletul tău a trecut sabia când te-ai aflat lângă Sfânta Cruce. Fă așadar să treacă pe alături viitoarele mustrări de conștiință ale mele. Tu, ceea care ești rugul cel neals pe care l-ai văzut prorocul Moise, izbăvește-mă de flăcările gheniei. Nu am după Dumnezeu alt ajutor, nici altă apărătoare afară de tine, Maica lui Dumnezeu, împărăteasa cerului și a pământului. Cred în atotputernica tatărie harică și mărturisez mila ta față de noi păcătoși, căci cine alergând la tine pleacă fără vreun ajutor. Pentru aceasta eu păcătos în fiecare zi alerg la tine, în toate nevoile și întristările mele. Nu este pentru mine în orice vreme o mai mare spaimă și neliniște afară de veșnica soartă când voi fi trimis spre dreapta sau spre stânga, când voi moșteni raiul sau voi fi aruncat în cele mai de jos ale pământului. Ascultă, dar, stăpână Doamnă Fecioară, această rugăciune ca să nu mă ajungă o stânda veșnică, să nu fiu dus la judecată în partea de-a stânga, departe de tine, stăpâna mea, ci eu voi alerga spre tine împreună cu ceilalți care sunt vrednici de veșnică veselie în cer. O prea milostivă, prea curată, Maica lui Dumnezeu, la tine cad după cum vezi cu lacrimi și cu suflet zdrobit. Mântuiește-mi sufletul meu, roagă-L pe Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău și Dumnezeu nostru, pentru mine ca să primez măcar o fărâmitură ce cade de la masa Sfinților din Împărăția Cerurilor și astfel să scap de focul gheniei și să dobândesc raiul prin tine una prea curată și binecuvântată în vecii vecilor. Amin. Catisma 10, Psalmul 70. Spre tine, Doamnă, pururea Fecioară am nădăjduit și nu mă voi rușina în veac. Cu mila ta izbăvește-mă și mă scoate din toate răutățile. Pentru păcatele mele sunt foarte înrăutățit. Vrăjmașii mei au covârșit capul meu, întărătat-mă și m-au ocărât toată ziua. Ia minte, prea milostivă Doamnă, că m-am răs. Întinde dreapta ta și mă ajută pe mine cel pierdut. Să nu slăbești rugăciunile tale, Maică prea sfântă. Întru tine m-am întărit din pântecele Maicii mele. Și Tu ești singura mea acoperitoare nemincinoasă. Psalmul 71. Dumnezeule cel veșnic viu și adevărat, judecata Ta este dreaptă, dă-o Fiului Tău și Împăratului împăraților, ca să judece pe poporul Tău într-o dreptate. Trimite mila Ta asupra noastră prin iubita Lui Maică, să vedem în brațele ei pe Fiul lui Dumnezeu, care este mântuirea și viața noastră veșnică. Cerul și pământul sunt pline de slava ei. O prea milostivă stăpână, prin tine se îndulcesc inimile noastre, fă ca să uităm patimile cele viitoare de păcat ale acestei vieți deșarte. Atrage-ne cu legăturile bunătății tale și ne trezește sufletele noastre în setea bunătăților tale celor veșnice. Adapă inimile noastre și gândurile noastre cu dulceața raiului. Psalmul 72. Cât de bun este Domnul cu cei drepți cu inima și celor ce cinstesc, ce iubesc pe preacurată lui Maică. Cu rugăciunile ei suntem bine plăcuți Domnului, cu apărarea ei se întoarce de la noi păcătoși și mânia lui Dumnezeu. Cu ajutorul ei ostenile noastre se binecuvântează. Pentru cei ce o iubesc și o cinstesc pe ea, va sta ca o mijlocitoare la înfricoșătoarea judecată lui Dumnezeu. Iar cei ce se îndepărtează de la ea vor pieri. Psalmul 73. Prea sfântă Doamnă, pururea Fecioară, nu ne lepăda pe noi până în sfârșit, în ziua întristării noastre, să se îndepteze rugăciunea noastră înaintea Ta și glasul celor ce suspină nu-l trece cu vederea. Vrăjmașul sufletului și-a încordat arcul asupra noastră, dar Tu, Doamnă, atotputernică împărăteasă, întinde mâinile Tale spre trufia Lui până în sfârșit și alungă spre locul veșnic o sânde. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărturisim voi ție, Doamnă Fecioară, cu toată inima mea și de lauda ta mă voi veseli. Cântați-i cei ce trăiți pe pământ și laudă ei cinstiți-o printre oameni. Închinați-vă ei într-o cerească frumusețe, slăviți-o într-o negrăită ei bunătate. Pomeniți în vecii vecilor numele ei, țineți minte puterile ei și minunile ei. Psalmul 75.
Cunoscut este în Iudeea Dumnezeu, numele Lui este mare în Israelul cel nou după har, prea slăvit și mai dulce decât mierea și fagurile este numele prea binecuvântate Fecioare Maria, îndurările ei sunt plăcute, mai plăcute decât aromatele, mântuire și viață, mir și slavă din feciorescul rod, ni s-a dăruit nouă fără plată, să o slăvească pe ea cerurile și pământul, toate făpturile să înalți ei mulțumită. Psalmul 76. Cu glasul meu către Preasfânta Fecioară am strigat și am luat aminte la mila ei. M-a scos din deznădejde și din necazul meu cu blândețe, mi-a înviat duhul meu. Slăbiciunea voinței mele mi-a schimbat-o. În bună nădejde și cu privirea ei de porumbiță cerească a făcut să cânte toate cele dinăuntrul meu. Cu ajutorul ei, Domnul m-a scos din ghearele morții și din mâinile vrăjmașului m-a izbăvit. Îți mulțumesc ție, Doamne, Dumnezeule și Mântuitorul meu și prea iubitei tale maici, gramnic abia ajutătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpânii iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău. Că Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Către acoperământul Tău prea curată, Doamnă, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, alerg cerând apărarea Ta. Nu mă lepăda pe mine prea curată, ci cu bunătatea Ta primește-mă pe mine cel ce te chem. Ca om l-ai născut pe doctorul sufletelor noastre, te rog, vindecă sufletul meu cel bolnav de păcate. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu lumina Ta cea dumnezeiască, întunericul inimii mele alungă-l departe, ceea ce ești bună, dându-mi râuri de lacrimi, ca să-mi spăl întinăciunea patrimilor mele că l-am întristat pe prea bunul Dumnezeu. Dar numai prin Tine îmi găsesc mântuirea și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpână de Dumnezeu născătoare, este plină de ispite viața mea din pricina răutăților mele, dar Tu mă izbăvește de acestea ca să-Ți slăvesc cu credință numele Tău cel dumnezeiesc. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește. O prea sfântă Doamnă Fecioară născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești mai presus de heruvim și de serafim și mai sfântă decât o sfință. La Tine cad cu o sârdă apărătoare mea prea binecuvântată. Stăpâna neamului omenesc, în pribegia noastră pământească, care este cu multe necazuri și cu multe tulburări, nu mă lipsi de apărarea Ta și de acoperământul Tău cel stăpânesc. Mântuiește-mă, apără-mă, Stăpână, de săgețile înfricoșate ale vicleanului vrăjmaș al mântuirii noastre, întărește voința noastră cea neputincioasă. În lucrarea poruncilor lui Dumnezeu, înmoaie inima mea cea împietrită cu iubirea de Dumnezeu și de aproapele meu, dăruiește-mi inima zdrobită și pocăință adevărată, pentru ca curățindu-mă de întinăciunea păcatului, să pot aduce Creatorului roade binecuvântate și bineplăcute. Să mă vrednicească de sfârșit creștinesc cu pace și răspund bun la înfricoșătoarea judecată la care nu caută la fața omului. Așa, Doamnă prea milostivă, în ceasul cumplit a morții mele, să mă aperi și cu multă putere să te grăbești să învii
mie celui ce sunt fără de ajutor și cu mâna ta cea tare să mă răpești de sub stăpânirea cumplitului stăpânitor acestei lumi. Și cu adevărat, mult poate rugăciunea ta înaintea feței Domnului și nimic nu este cu neputință mijlocirii tale, nu mai de vei voi. Drept aceea, cu umilință privind la sfântul tău chip, ca și cum ai fi vie printre noi, închinându-mă înaintea lui, înaintea icoanei tale cu bună dejde, unul pe altul și toată viața noastră după Dumnezeu, cu rugăciune o predau și te slăvesc pe tine și pe cel născut din tine, Domnul nostru Iisus Hristos, care se cuvine slava, cinstea și puterea, împreună cu Părinții cel fără de început și cu Preasfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Catisma 11, Psalmul 77. Luați aminte poporului Dumnezeu, la legea Dumnezeului celui viu, aplecați-vă urechea la graiurile Mântuitorului Hristos. Nu uitați milele și îndurările Lui și nu uitați pe iubita Maica Lui, prea iubita, prea binecuvântată, pururea Fecioară Maria. Deschideți gura și inimile voastre spre slăvirea ei, vestiți din neam în neam laudele, puterile și minunile ei. Puneți slăvitul ei nume ca o pecete în inima voastră, că ea este ca o pasăre care ne acoperă pe toți cu aripile veșmintelor ei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Doamnă, păcatele mele cele de voie și duhurile cele necurate au venit în biserica sufletului meu și au prădat-o cu multă îndrăzneală. Vai, plâng cu prorocul Ieremia și lacrimele mele cur pe obrajii mei, cum s-a întunecat aurul credinței mele, cum s-a schimbat argintul iubirii mele față de prea dulcele Iisus, cum s-a risipit adunarea sfințenilor creștinești. Vai, greșit am la cer și înaintea ta, Stăpână, apără-mă pe mine păcătos înaintea lui Dumnezeu, numără-mă iarăși în ceata aleșilor tăi, plouă peste amărâta mea inimă picăturile dulci ale harului tău cel ceresc. Psalmul 79. Cel ce l-ai născut pe Israel cel vechi, l-ai umplut de har și pe cel nou întru iubitul tău fiu, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, prea milostive Părinte Ceresc. Învrednicește-ne pe noi păcătoși și cu vrednicie să fericim pe cea fără prihană, pe pururea Fecioară Maria, care a născut pe Dumnezeu nostru, izbăvitor și mântuitor al neamului omenesc, că în toată viața pribegia fiului ei pe pământ a fost nedespărțită de el și împreună s-a nevoit bărbătește în toate suferințele și ocările. O prea iubită și prea slăvită și prea sfântă Maica lui Dumnezeu, învrednicește-ne să avem gurile și inimile noastre pline de cântarea ta prorocească. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Psalmul 80. Bucurați-vă de Doamna și ajutătoarea noastră, strigați ei cu strigă de bucurie în inimile voastre, că ea nu va îngădui ca rugăciunile voastre să rămână zadarnice, ci va împlini toate celele voastre cele bune, numai să pășiți pe urmele smereniei, ascultării și blândeților ei. Că ea iubește inimile care au frică de Dumnezeu, darul ei pururea petrece cu aceste inimi. Alergați către ea cu făgăduințele sfinte și vă împătășiți de negrăitele ei bunătăți. Slavă ție, Stăpână, nerăpită visterie a sufletelor noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Psalmul 81. Dumnezeu a stătut în ceața Dumnezeilor din înalta sa bunăvoință, ca o floare în rai să ivi Maica Domnului. Veniți și cădeți la picioarele ei toți cei ce o iubiți și o cinstiți, că ea este izvorul vieții veșnice. Ea i-a dat apă pe cei însetați și pe cei ce beau izvorul acesta nu vor înseta în veac.
Psalmul 82. Stăpână, Doamnă, Fecioară, cine după Dumnezeu este asemenea ție? În cer și pe pământ, prin cinste și prin slavă, întrești pe toți locuitorii cerului și pe cei născuți pe pământ. Pe cât sunt de departe cerurile de pământ, pe atât te-ai înălțat peste toate făpturile. Lipitul s-a sufletul meu de tine, împărăteasa cerului, fă-mă ca să privesc pururea cu mintea la slava și măreția ta, ca să mă satur de nesăturatul tău har. Psalmul 83. Cât de iubite sunt în altele tale lăcașuri, prea milostivă, Doamne, Fecioară Maria, și cât de iubit este chivotul veșnicei tale odihne. Întoarce-te, amărâte suflete, cu toată dorința ta, la cea veșnică odihnă, căci cămara cea cerească, de veșnică odihnă este gata și pentru tine, împărăteasa cerului caută mântuirea ta. Stând în fața altarului Dumnezeu, pururea se roagă pentru tine și rugăciunile ei sunt mai bune decât tămâia cea cu bun miros, care se ridică în fața iubitului ei fiu și mântuitorul nostru. Slavă ție, stăpână, care ești neadormită în rugăciunile tale, pentru noi păcătoși și mijlocirile tale sunt neîncetate. Tu ești nădejdea noastră cea nemincinoasă. Psalmul 84. Ai binevoit, Doamne, să sfințești sânul neprihănit al pururea Fecioarei tale, Maria, prin întruparea cea mântuitoare, căci aceasta este cea mai frumoasă dintre fiicele Ierusalimului și numele ei este întru binecuvântarea sfinților îngeri și arhangheli. Cântați-o pe pururea Fecioară Maria, sfintelor puteri și domnii, cântați-o și slăviți-o credincioșilor și căutați să înțelegeți înțelepciunea ei, săracilor îmbogățiți-vă cu comoara îndurărilor ei, cei ce doriți mântuirea veșnică, chemați într-un ajutor în simplitatea inimilor voastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ceaspe ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Minune mare cum de-ai purtat în palmele tale, Fecioară Maria, pe cel ce ține cu mâna sa, toate câte sunt, din sânii tăi, cum de-ai hrăni cu lapte pe dătătorul de hrană, pe acela cu stăruință roagă-l prea curată și prea sfântă Fecioară să ne dea nouă mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Întărește-mă să trec pe cărarea pocăinței cu inimă zdrobită, prea puternice mântuitor, iar cu faptele cele bune să-mi îmbogățesc sărmanul meu suflet și din strântorarea patimilor să-l duci spre lărgirea nepătimirii cu rugăciunile născătoare de Dumnezeu, unul de iubitorile de oameni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Liman de mântuire te avem, născătoare de Dumnezeu, noi, care suntem înviforați în oianul vieții, dar Tu mântuiește din toate nevoile pe cei ce aleargă la Tine și primesc binecuvântarea Ta. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește,
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. O prea bună Doamnă Fecioară născătoare de Dumnezeu Marie, veselia tuturor cetelor îngerești și bucuria neîncetată a creștinilor ortodoși, căzând cu smerenie în fața negrăitei tale măreții, cu milință te rog eu păcătosul și nevrednicul tău rob, primește de la mine această laudă pe care o înalți din tot sufletul către tine și cu dragostea ta ca o maică iubitoare de fii, călăuzește-mi inima mea cea rece și roagă-L cu căldură pe Fiul tău și Dumnezeu, pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos pe care L-ai născut, ca să-mi ierte toate greșelile mele, să mă încingă cu putere de sus, spre împlinirea dumnezeieștilor porunci. Luminează în sufletul meu cu lumina ta cea neapusă, ca să-mi fie mie care privegesc în această viață pământească o călăuză spre patria de sus, spre Ierusalimul cel ceresc, ca în acest chip, având după Dumnezeu pe tine una puternică nădejde în așteptarea mântuirii mele, să slăvesc prea sfântul și prea mărețul nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Catisma 12, Psalmul 85. Pleacă, Doamne, urechea ta și auzi-mă, întoarce-ți fața ta de mamă și miluiește-mă. Lumina sfintei tale frumuseți veselește sufletul meu. Milele tale sunt mai bune decât mierea și darul tău luminează mintea. Izvorul bunătății tale adapă pe cei însetați. Vederea îngerească a feței tale ne abate de la păcat. A te vedea, a te cunoaște, a ne închina ție, este rădăcina fericitei nemuriri. Iar a proslăvi puterile tale este calea mântuirii. Psalmul 86. Temelia vieții duhovnicești este să-L iubim pe Domnul nostru Iisus Hristos din toată inima și din tot sufletul. Să iubim pe prea iubita Lui Maică, pe prea curata, pururea Fecioara Maria care L-a născut după trup. Să o cinstim și să ne închinăm ei cu evlavie, că este prea slăvită împărăteasa cerului, mai cinstită decât eruvimii și mai slăvită decât serafimii. Lucruri prea slăvite grăiesc despre tine, o prea sfântă biserică și rai cuvântător. Cei ce nădăjduiesc cu adevărat pe tine vor dobândi comorile cerești, iar cei ce nu te cheamă în viața aceasta se vor lipsi de viața cea veșnică și fericită. O prea milostivă stăpână, te rugăm fă să trăim cu darul prea sfântului Duh și prea dulcele tău nume să ne fie pururea în inimile noastre. Psalmul 87. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, pururea Fecioară Maria, tu singură ești gramnic ajutătoare și mântuirea mea. Ziua și noaptea te chemi spre tine, caută-ți pe necazul inimii mele și mângâie cu cercetarea ta cea cerească Duhul meu cel deznădăjduit. Că s-au mulțit fără de legile sufletului meu și nu este pace în oasele mele din pricina păcatelor mele. Dar mă rog ție, stăpână prea puternică, ajută-mă să stau împotriva voii cele rele și întărește inima mea în lupta cu poftele cele trupești. Psalmul 88. Milele tale, prea sfântă stăpână, în veac le voi cânta, cu îndelemnul îndurărilor tale înmoaie inima mea cea năsprită și cu mirul milei tale vindecă rănile mele cele păcătoase. Mă rog ție, stăpâna cerului și a pământului, să mă aperi, cu față veselă la sfârșitul meu să stai și vederea ta ce cerească să veselească ieșirea sufletului meu. Izbăvește-mă, stăpână, de moarte năpraznică, pentru ca să nu se bucure de mine vrăjmașul sufletului meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule!
Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpână Doamne, Fecioară, scăpare ne-ai fost nouă în toate necazurile noastre, și acum din cer să trimiți harul Tău peste toate cele noastre cele bune. Dacă din pricina păcatelor noastre vei opri milele Tale, ne vor năpădi toate răutățile, că nu avem altă stătătoare înaintea lui Dumnezeu afară de Tine. Mântuiește-ne, Stăpână Preasfântă, mântuiește-ne, Preacurată, că la Tine nădăjduim, în Tine credem cu neîndoire, că nădejdea noastră niciodată nu va rămâne de rușine. Psalmul 90. Cel ce trăiește cu ajutorul Maicii Domnului se va sălășlui sub puternicul ei acoperământ. Puternicul vrăjmaș din ea nu-l va vătăma și săgeata lui cea zburătoare nu se va atinge de el. Ca la o stăpână puternică îl va izbăvi de lațul vânătorului și cu aripile sale îl va acoperi. Strigați către ea toți cei ce sunteți în nevoile voastre și rana pierzătoare să nu se apropie de sufletele voastre, nici de trupurile voastre, că ea va aduce pretutinde mântuirea sa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ceaspe ființă, dă-ne-o astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Maica Dumnezeului nostru o vom cânta, prin ea bucurie s-a dăruit lumii. Prin ea omenirea s-a dezlegat de blestem și noi ne-am izbăvit de necazurile cele cumplite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Păzește turma Ta prin mijlocirea celei ce Te-a născut pe Tine. Păzește turma Ta pe care ai răscumpărat-o cu cinstitul sângele Tău. Păzește-o nevătămată de năvălirile vrăjmașilor, ca să Te preamărim îndurate pentru dumnezeiasca Ta pogorâre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întinându-mi sufletul cu patimile preacurată născătoare de Dumnezeu, cu rugăciunile Tale curățește-mă, căci Tu ești focul cel curățitor al celor ce cu credință se roagă Ție. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. O prea milostivă stăpână împărăteasă cerească, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, cunosc toate păcatele mele și necurățiile inimii mele.
Cum aș îndrăzni să alerg la tine eu, nevrednicul, și să aduc cerile mele? Dar cunosc marea ta milostivire, precum și îndurările tale pe care pururea le revești asupra neamului creștinesc. Tu dar ești chemarea păcătoșilor, tu chezășia și ajutătoarea păcătoșilor, tu cunoști prea curată, Maică Fecioară, născătoare de Dumnezeu, necazul inimii mele și mânirea sufletului meu. Cu o sârdie dar te rog de toate necazurile mele care au venit peste mine, după buna și sfânta voia Domnului nostru Iisus Hristos, întocmește spre bine cele ale mele cu judecățile care știi. Dar dacă vreo rană s-a făcut de către vrăjmașul sufletului meu, cu atotputernicul tău ajutor zdrobește viclenia lui și izbăvește sufletul meu de ademenirile lui cele necuvioase. Că ție toate sunt cu putință, ceea ce ești plină de milă și de bunătate și tu ești preaslăvită în vecii. Amin. Catisma 13, Psalmul 91. Bine este a nemărturisi Domnului, bine este a cânta slava și minunile iubitei sale Maici, prea curata și pururea Fecioară Maria. Vestiți cu minte treaz îndurările ei și toate minunile ei, strigați în strunele inimii voastre cum s-au preamărit asupra noastră faptele ei minunate. Bărbatul neînțelept nu pricepe acestea, iar cei ce o caută vor fi primiți ca niște cetățeni ai Raiului. Iar cel ce poartă în minte și în inimă dulcele ei nume vor fi înscriși în cartea vieții veșnice. Vor fi sădiți în casa Domnului, vor înflori în curțile lui Dumnezeu. Psalmul 92. Domnul a împărățit cu strălucire, s-a îmbrăcat, a îmbrăcat-o și pe prea binecuvântata sa Maică cu frumoasele veșminte ale tuturor faptelor bune, că se cuvine ca o asemenea sfințenie să fie în casa lui cea sfințită de Duhul Sfânt. Învață-ne și pe noi, Stăpâne, să săvârșim toată dreptatea, îmbracă-ne sufletele cu veșmântul mântuirii, ca să nu rămânem afară de cămara lui Iisus Hristos. Ajută-ne nouă celor ce suntem împuținați în conștiința noastră cea curată. Schimbă-i fața și înfățișează în soarta adevărului ceresc. Psalmul 93. Dumnezeu răzbunărilor este Domnul și păcatele noastre nepocăite sunt sortite dreptei sale judecăți. Dar Tu, atot milostivă stăpână, îl îndupe și îl rogi pe el să fie îndelung răbdător. Căci dacă Tu nu ne-ai fi ajutat cu starea Ta înaintea lui, puțin de nu s-ar fi sălășluit în ea sufletul nostru cel împietrit. Fericit este acela care înțelege cu inima mijlocirea Ta de mamă. Nu zadarnică este rugăciunea care se roagă ție, sufletul păcătos care se pocăiește. Cereștile tale mângâieri îl vor îmbărbăta în conștiința lui, după cum mulțimea păcatelor și duhul întunecat al deznădejdii vor fugi de la el. Slavă ție, împărăteasă cerească, mântuirea păcătoșilor celor ce caută mântuirea. Psalmul 94. Veniți să ne bucurăm de Doamna noastră, pururea Fecioară Maria, să întâmpinăm fața ei cu psalmi și să o lăudăm cu cântări duhovnicești. Veniți să ne închinăm și să cădem la picioarele ei, mărturisindu-ne cu lacrimi de recunoștință păcatele noastre în fața ei. Ea va cere de la iubitul ei Fiu și de la Hristos Dumnezeu nostru mila sa. Ea va sta la judecata lui Dumnezeu, va fi de partea noastră în timpul sfârșitului, apărând sufletul nostru, iar cu starea ei înainte ne va învrednici de odihna veșnică și fericită. Cântați cântecele noi de mulțumire, cântați-i Maicii lui Dumnezeu toate marginile pământului, vestiți printre neamuri slava ei și printre popoarele lumii minunile ei. Slava cea cerească se oglindește în preasfânta ei față, blândețea și smerenia în ochii ei. Să se veselească cerul având în lăuntru pe atotputernica împărăteasă, să se bucure pământul prăznuind slăvitul ei nume. Domnul a împărățit cerul și pământul se bucură de prea iubita lui Maică, prea sfânta Fecioară Maria, mai mult decât toți locuitorii cerului, mai mult decât toți cei născuți pe pământ în toată împărăția stăpânirii sale. Închinați-vă ei toți locuitorii Raiului, îngerii, arhanghelii și toate puterile cerești. Măriți pe marea noastră împărăteasă, Doamnă,
patriarhi și prorocii împletiții cu nuni de laude, apostolilor, sfinților mucenicilor, mărturisitorilor feciorelnicilor, cântații din cântările Sionului, veseliți-vă toți dreptii de prea slăvita noastră stăpână, mărturisiți totdeauna și pretutindeni, cu inima și cu gura, pomenirea sfințeniei sale, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cântați, Doamne noastre, stăpână, cântare nouă, că lucruri minunate a săvârșit în neamul creștinesc. A descoperit milele sale până la marginile pământului, preaslăvitul ei nume s-a auzit în toată lumea. Iar mai mult decât toți ceilalți, noi credem și mărturisim că ea a fost și va fi întotdeauna prea milostiva noastră mamă. Adânc cu mile și al îndurărilor, scară către cer, corabie gânditoare cu care ne mântuim, fără nicio primejdie de veșnic cu potop de foc. Psalmul 98. Domnul a împărăsit împreună cu el s-a proslăvit și prea iubita lui Maică, care fiind mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, a stat de-a dreapta lui Dumnezeu. Mare este slava ei în Sion, în Ierusalimul cel de sus podoaba ei. Mare este lauda ei pe pământ. Biserica credincioșilor mărturisește preaslăvitul ei nume în veacul veacului. Psalmul 99. Strigați Maicii Dumnezeu toți oamenii credincioși și cucernici. Rugați-vă ei cu evlavie și bucurați-vă de fața ei cu bucuria Duhului. Apropiați-vă de ea cu inima bine supusă și cu milința inimii. Plecați-vă genunchii în fața Sfintei închipuire a feței sale, care luminează cu harul cel ceresc. Să fim curați cu inima și ea ni se va înfățișa cu pace și cu liniște, iar de la cine împărăteasa cerului își va întoarce fața din pricina împietririi inimii sale nepocăite, acela nu mai are nicio nădejde de mântuire. O preaslăvită stăpână, pomenește-ne și pe noi cu bunăvoința ta și vrăjmășia iadului va fugi de la noi. Psalmul 100. Milă și judecată voi cânta ție, împărăteasa cerului, voi cânta mila pe care cu smerenie o caut la tine. Eu nu voi peri, ci mă voi mântui prin tine, prea curată fecioară. Voi cânta judecata, după care mă voi lipsi de bunăvoința ta de mamă față de mine, din cauza fără de legilor mele. Dar voi cânta lauda mereu în cântări, preaslăvitul tău nume, stăpână, și voi dobândi adevărata odihnă pentru sufletul meu. Mă voi întraripa spre bunătatea și îndurările tale și mă voi lipsi de așteptările și de nădejdea spre tine. Întărește sufletul meu cel slab în credință, în dragoste și în nădejde către iubitul tău Fiu, Mântuitorul și Dumnezeu nostru, ca să îndăruiască spre tine iertarea păcatelor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, ceas pe ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
cunoscând neprețuitul dar al milostivirii tale și stăpânirea dumnezeiască a puterii tale, mă rog ție cu o sârdie, Maică, răpește pe robul tău din toate cumplitele necazuri și umple prea curată de bucurie inima mea tu ceea ce ești de Dumnezeu dăruită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, vrăjmașul care luptă împotriva noastră, năvălește cumplit peste moștenirea ta, împărăteasa cerurilor. Pierde mișeliile lui ca să cunoască tăria ta. Cu amenințarea ta cea dumnezeiască pierde-l pe el cu totul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nemincinoasă mântuirea creștinilor, mijlocitoare neclintită a păcătoșilor, puternic într-ajutorarea noastră, acoperă-mă cu stăpânescul tău acoperământ și stai în față în ceasul ieșirii sufletului meu din trup. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. O prea sfântă stăpâna mea, născătoare de Dumnezeu, împărăteasa cerului, mântuiește-mă și mă izbăvește pe mine, păcătosul robul tău, de nedreptate, de clevetiri, de toată nevoia și năpasta și de moarte năprasnică. Miluiește-mă în ceasurile cele de zi și cele de dimineață, în cele de seară și păzește-mă în orice vreme. Ori de merg pe drum, ori de mă aflu în ceas de noapte, acoperă-mă și apără-mă. Apără-mă, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, de toți vrăjmașii mei văzuți și nevăzuți, de orice rea întâmplare, în orice loc și în toată vremea, fii mie, Maică prea bună, zi nebiruit și puternică apărătoare, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.